Cum putem face comandă dacă dorim să cumpărăm careva produse ale companiei Coral Club? Descărcăm aplicația pe telefon sau, eu știu, că e iPhone sau Android. O aplicație se numește Coral Club. După care intrăm în cabinetul personal, având nevoie de numărul nostru personal din 7 cifre și parola, care de obicei o primim pe poștă electronică când ne înregistrăm. Și în acest caz ce facem? Am intrat, de exemplu, da? Avem aici la mine în limba engleză. Așa. Pentru asta apăsăm pe omulețul din dreapta jos și alegem țara. Deja în colțul dreapta sus este simbolul globului pământesc, apăsăm pe el și alegem țara, de exemplu, unde ne aflăm și unde vrem să ne vină comanda. Suntem, de exemplu, punem România și limba română. După care, gata, suntem pe platforma României, pe site-ul României și punem numele sau codul produsului. Așa, punem de exemplu, apa Coral Mine. Am găsit-o, sunt 15 potriviri, de obicei din listă găsim ceea ce ne convine nouă. Am găsit, dacă observați, prețul e pus în RON, direct deja prețul e în valuta din România. După care apăsăm pe coș și gata, primul produs este deja în coș. Jos a apărut. Luăm de exemplu următorul, colovada. Așa, avem, iată, diferite. Colovada este, da? Dacă observăm, de exemplu, o colovada plus, la moment nu pe coșulețul este așa, de o culoare, nu e roșu aprins ca de obicei, dacă observați, da? Mai sus, iată, colovada green este în stoc, ok. Apăsăm pe ea, pe coșuleț și avem jos apărut, avem deja două poziții. După care intrăm în coș și mai verificăm o dată. Așa, avem o bucată Coral Mine, o bucată Colovada. Dacă poate dorim să ștergem unul din ele, mai jos de o bucată sunt 3 puncte, apăsăm pe ele. De exemplu, vrem să ștergem un Coral Mine, da? Am apăsat și a apărut un meniu și jos ștergem. Și ne-a rămas, de exemplu, Colovada și vrem să o comandăm. Mai jos este butonul ăsta roșu, pregătește comanda, apăsăm. Așa. Și aici trebuie de indicat, plasează comanda, nume, prenume, telefon. Telefonul important să fie indicat anume acela din România, adică pe care de la companie pot să vă contacteze. E-mail-ul, mai departe, comanda ta, totalul, aici modul de livrare apare pe urmă, plata, ce mai avem? Completează toate câmpurile. La moment eu nu pot să merg mai departe, deoarece trebuie să le completez pe toate. Dar după ce toate le completați, deja veți putea, comanda va fi livrată. Dacă să vorbim despre livrare, sunt câteva variante de livrare sau produsul poate fi luat direct la oficiu sau produsul poate să vă vină pe adresa indicată. Dacă vorbim de plată, sunt câteva variante. Fie că asta e plată în formă prin card bancar, da, transfer, sau fie că e în formă achităm atunci când comanda vine direct la casa noastră. Deja fiecare decide pentru el. După care, pe urmă, se apare un buton unde apăsăm pe el și comanda noastră este